Oameni, aceștia sunt oamenii prezentului. Dar cum vor fi oare oamenii viitorului? Bun, sunt Codrin Țapu, profesorul tău de psihologie. Și astăzi vom vorbi despre oamenii viitorului. Cum vor fi ei? Vor înceta să învețe din greșeli și vor începe să-și planifice acțiunile științific. Ce înseamnă asta? Știm că de fiecare dată când se întâmplă, de exemplu, o tragedie, un accident aviatic, se spune că a fost o greșeală umană sau tehnică și vom învăța din această greșeală, vom învăța din greșeli, ne vom perfecționa și altă dată nu se vor mai întâmpla astfel de accidente. Dar oare de câte ori trebuie să învățăm din greșeli ca să nu se mai întâmple? Câți oameni trebuie să moară ca să ne perfecționăm? Este o atitudine total irațională. În viitor, oamenii vor renunța la această atitudine. Ei își vor planifica, folosind mijloacele tehnologice, moderne, își vor planifica matematic, statistic, în cele mai mici detalii acțiunile, astfel încât să scadă la maxim posibilitatea întâmplării unor astfel de incidente sau accidente, unor greșeli, unor dificultăți. Rezultatele vor fi maximale ale activităților datorită acestei planificări. De asemenea, oamenii viitorului vor renunța la viața privată și la intimitate. Vedeți? Pe această plajă sunt deja mulți oameni pentru care intimitatea și viața privată înseamnă destul de puțin. Ei își desfășoară acțiunile private, intime, chiar în public. Citesc, mănâncă, stau îmbrăcați sumar sau aproape dezbrăcați și nu le pasă că îi văd ceilalți. Este o tendință firească a omului care se va amplifica. Acum sunt mișcări pentru viață privată, pentru intimitate pe internet, pentru a avea dreptul să nu fie urmărit și așa mai departe, dar în viitor oamenii își vor da seama că este mai bine să fie transparenți, ca toată viața lor să poată fi expusă public, să arate că nu au nimic de ascuns. De exemplu, ce s-ar întâmpla dacă niște oameni, bazându-se pe ideea de drept la viață privată și intimitate, ascunzându-se într-o casă sau într-o toaletă, planifică un atentat terorist. Nu ar fi mai bine ca să se știe ce fac ei și să există posibilitatea de a fi urmăriți de autorități în fiecare moment, astfel încât să nu existe pericolul acesta? Deci oamenii își vor da seama de aceste lucruri și vor renunța la dreptul la viață privată. De asemenea, ei vor crede în viața veșnică, dar nu în sensul tradițional pe care îl cunoaștem acum, ci într-un alt sens mult mai profund. Încă Parmenide, filozoful presocratic, spunea că totul este etern, că timpul nostru pe care îl percepem este doar o iluzie, el există dintotdeauna, totul există și desfășurarea temporală este ca și cea spațială, un parcurs pe un traseu deja existent. Apoi aceste lucruri au fost confirmate de teoria relativității a lui Einstein. Și oamenii când vor conștientiza aceste lucruri, vor ști că totul este veșnic, că de fapt tot ceea ce ei au realizat în viață nu se pierde odată cu moartea lor, rămâne în eternitate și rămân și ei și viața lor trăiește etern. Atunci vor fi mult mai liniștiți când vor conștientiza acest lucru, nu se vor mai teme așa mult de moarte. Vor ști că este doar o convenție, că este un moment, terminus al unei existențe, dar aparent, dar această existență este eternă în timp, este doar un sfârșit al unei căi. Dar calea și parcursul nu dispar odată cu ajungerea la destinație. De asemenea, oamenii viitorului vor pune capăt problemei suferinței. Această problemă care frământă a
atât de mult oamenii prezentului și a frământat pe oameni din totdeauna. Ei vor reuși să controleze suferința cu mijloace farmacologice, adică cu medicamente și cu mijloace psihologice, prin autocontrol, prin tehnici psihologice și astfel suferința, pierzându-și rolul de semnal al răului, va dispărea, va fi înlocuită de cunoaștere. Deci nu va mai fi nevoie de suferință, pentru că oamenii își vor da seama de prezența răului și îl vor putea preveni și evita printr-o cunoaștere mult mai profundă și mai amănunțită. Suferința a apărut cu rol de semnal în cursul evoluției pentru a genera reacții de apărare, dar nu va mai fi nevoie de aceste reacții în momentul în cunoașterea se va dezvolta foarte mult. De asemenea, oamenii nu vor mai căuta fericirea. Acum toată lumea caută fericirea și aproape putem spune că din toate timpurile a existat o permanentă goană pentru fericire. Nu va mai exista această goană. De ce? Pentru că își vor da seama că oamenii care sunt obsedați de căutarea fericirii sunt de fapt nefericiți. Fericirea nu există, este un ideal, un fel de fata morgana pe care nu-l putem atinge. Putem vorbi despre mulțumire, despre bucurie, despre o viață împlinită, dar nu despre fericire. Fericirea este ceva abstract pe care fiecare îl înțelege altfel. Este o stare ideală care nu poate fi atinsă. Deci oamenii nu vor mai căuta fericirea, ci vor căuta să aibă o viață cât mai bună și o viață împlinită și să se adapteze cât mai bine mediului și să-l transforme conform dorințelor și nevoilor lor. De asemenea, vor privi altfel frumusețea și bunătatea. Frumusețea nu va mai fi strâns legată de bunătate, ca până acum idealul acela clasic al grecilor, frumusețea și bunătatea, binele și frumosul, kalos agaton în greacă se numește. Nu, nu vor mai căuta asta. Și nu vor mai privi lucrurile așa, vor vedea că există lucruri frumoase care nu sunt neapărat bune. Vor fi fascinați și de frumusețea care stă nu doar în tinerețe și sănătate, ci și în bătrânețe și boală. Vor vedea că există frumusețe și maiestate și în aceste lucruri care aparent pentru noi nu par bune și nu par frumoase și bineînțeles nici nu sunt bune. Dar totuși vor vedea oamenii viitorului că există o frumusețe și în aceste lucruri. Și vor privi altfel oamenii bolnavi, bătrâni, oamenii muribunzi, vor privi altfel moartea, vor vedea că există o frumusețe chiar și în rău. Și asta îi va ajuta să se adapteze mai bine realității. De asemenea, oamenii viitorului vor împărtăși valorile. Noi știm că în mod tradițional există valori specifice bărbaților, cum ar fi curajul, femeilor, prudența, delicatețea, valori specifice copilului, curiozitatea, inocența. Toate acestea vor fi împărtășite. Se va face un schimb de valori între vârste și sexe, adică, de exemplu, curajul va fi o valoare foarte mult apreciată și de către femei, va fi și o caracteristică a feminității, va fi privită și astfel, nu doar ca o caracteristică a masculinității. De asemenea, prudența, delicatețea, bunătatea în relațiile interumane, atenția la celălalt, care sunt valori asociate tradițional cu feminitatea, vor fi și valori ale masculinității. De asemenea, valorile tradiționale ale copilăriei, curiozitatea, prospețimea, creativitatea spontană, spontaneitatea și deschiderea totală către nou, către inedit, valorile acestea ale copilului mic în special sau ale preșcolarului vor fi împărtășite și de adulți și vor fi foarte mult valorizate și valorificate în viață și astfel viața va fi mai bogată, mai creativă, mai puternică.
De exemplu, putem spune că o viață în care femeile împărtășesc valorile masculine va fi mai puternică și o lume în care bărbații împărtășesc valorile feminine va fi mai sigură și mai protectivă. De asemenea, oamenii în viitor vor regândi ideea de leadership, de conducere, de organizare a activității, a comunităților, a societăților, a întreprinderilor, organizațiilor și așa mai departe. Vor vedea, își vor da seama, vor conștientiza că, de fapt, nu liderul conduce. Este doar o aparență. Funcția nu îți dă putere. Puterea este nu în mâinile liderilor, ci în mintea celor conduși de acei lideri. Acei lideri își pierd orice putere aparentă pe care credeau că o au în momentul în care cei conduși conștientizează că, de fapt, puterea este în mintea lor, în ideea că liderii îi pot conduce și îi pot ajuta. Dacă își pierd încrederea în liderii, bineînțeles că lucrurile se schimbă și liderii își pierd orice putere, care, repet, este aparentă. Este doar o iluzie că acea putere este în mâinile lor. Și în momentul în care oamenii vor conștientiza că puterea este în mințile celor conduși și nu în mâinile liderilor, că puterea este ceva mental, nu este o forță care rezidă în arme, în autorități coercitive, dacă putem să spunem că un lider are la dispoziție niște autorități polițienești, niște autorități de forță, care pot interveni și cu forța fizică sau cu amenințarea fizică pot restabili o ordine socială sau organizațională. Ei bine, noi lucrurile nu stau așa. De fapt, totul depinde de mentalitatea celor conduși, celor care, de fapt, de bunăvoie se supun acelor lideri. A lor este puterea și nu este, acea putere nu stă în forța maselor, cum spuneau marxiștii, ci stă în mintea maselor, în înțelegerea lor a realității, în modul cum ei se raportează la ideea de conducere și de a fi conduși, de a se lăsa conduși sau de a conștientiza că de fapt ei conduc prin forța lor mentală și nu fizică. De asemenea, oamenii vor dezvolta o economie a creativității și a pasiunii. Ce înseamnă asta? Înseamnă că oamenii, în general, vor desfășura activități predominant creative la locul de muncă. Își vor alege profesiunea în care ei sunt creativi, în care au cea mai mare capacitate de creație. Aceasta va însemna că se vor dezvolta foarte mult mijloacele de evaluare a creativității, a personalității și fiecare om va fi selectat și pus pe locul profesional care îi se potrivește cel mai mult din punct de vedere al capacității lui creatoare. De asemenea, va fi o economie a pasiunii pentru că fiecare om sau aproape fiecare om va reuși să găsească locul de muncă care îi va permite să fie pasionat de ceea ce face, de ceea ce lucrează. Își va pune în practică pasiunile, în primul rând, și le va descoperi, pentru că acum, bineînțeles că multă lume nici măcar nu își poate descoperi pasiunile. Nu are la dispoziție mijloacele necesare, nu este ajutat în acest sens. Dar în viitor oamenii își vor descoperi pasiunile și aproape toți vor avea această șansă și vor putea să-și găsească o ocupație adecvată a acestor pasiuni și acelor capacități creative despre care vorbeam. Oamenii în viitor, de asemenea, vor cultiva diversitatea, deoarece vor sesiza că
prima sursă a diversității este cea interioară. Ceea ce ne definește ca oameni nu este diferența dintre noi, nu sunt diferențele dintre noi ca oameni distinți, ca persoane separate, ci diversitatea interioară a fiecăruia dintre noi ne definește. De fapt, diversitatea interioară a fiecăruia dintre noi este mai mare decât diferențele posibile dintre doi oameni. Fiecare om are în el un univers de potențialități, de trăsături. Fiecare om poate fi, așa cum se spune, și sfânt și păcătos, și criminal și geniu sau nebun și așa mai departe. Deci fiecare dintre noi are potențialități, virtualități nelimitate, mai mari decât cele care pot fi prezente în realitate, care se pot exprima efectiv în comportamentul unui om real anume. Deci cea mai mare diversitate dintre cea mai mare diversitate umană nu este cea dintre noi, dintre oameni, ci este cea interioară, diversitatea din interiorul fiecăruia dintre noi. Și astfel vom vedea că ne putem înțelege mult mai bine decât credeam până acum, pentru că în momentul în care vom sesiza că această diversitate din interiorul nostru este mai mare decât diversitatea dintre noi, decât diferențele dintre noi, atunci vom fi mult mai solidari, vom înțelege mult mai ușor pe celălalt care este diferit de noi. Vom înțelege că de fapt este o parte din noi, că fiecare este în fiecare. Da, putem regăsi orice alt om în interiorul nostru dacă sondăm suficient. Și asta ne va ajuta foarte mult în înțelegere dintre culturi, dintre oameni diferiți, din diverse puncte de vedere. De asemenea, oamenii viitorului vor schimba educația, o vor revoluționa, o vor schimba radical. Ea nu se va mai baza nici pe recompense, nici pe pedepse, nu va mai genera sentimentele de rușine, vinovăție, astea practic vor dispărea ca sentimente din psihologia umană, pentru că ele sunt inculcate prin educație, dar dacă educația din familie și din școală nu ne va mai induce aceste emoții și sentimente, ele vor dispărea. De asemenea, va dispărea spiritul de sacrificiu și ideea de sacrificiu va dispărea. Se va vedea că nu este necesar sacrificiu, că nu merită să te sacrifici pentru nimic. Practic, sacrificiul va fi înlocuit cu o acțiune rațională, o acțiune coerentă, planificată, așa cum spuneam la început. Sacrificiul este ceva oarecum copilăresc, este imatur, este emoțional, este lipsit de rațiune. Este practic, în el se ascunde și o forță destructivă și autodestructivă. Cei care se sacrifică în general sunt dispuși să-i sacrifice și pe alții și invers. Dacă sacrifici pe altul, te poți sacrifica ușor și pe tine. Este ușor să sacrifici, este mai greu să construiești și să raționezi, să planifici rațional și să găsești soluții creative și care să nu se bazeze pe sacrificiu. De la sacrificiu de sine se poate ajunge foarte ușor la a sacrifica pe alții, sau este ușor ca cineva să spună că alții să se sacrifice. Cum se întâmplă de multe ori în politică, se spune sacrificați-vă că va fi mai bine și așa mai departe, dar acei lideri care cer sacrificiul, ei de fapt, bineînțeles, nu se sacrifică. Se pun la adăpost de orice rău, trimițându-i pe alții să se sacrifice în locul lor, ceea ce se întâmplă și în războaie, în conflicte și așa mai departe. Deci se va renunța la acest spirit de sacrificiu. Eroii vor fi considerați și martirii vor fi considerați victime și nu exemple demne de urmat. Pentru că prin cultul acesta martiriului se perpetuează sacrificiu. Dacă se spune că pentru o anumită idee s-a murit, înseamnă că ca să o putem apăra trebuie să murim în continuare și generațiile viitoare la fel să se sacrifice, să-și dea viața pentru acea idee și astfel să ajunge la fanatisme. Deci se va renunța la toate aceste idei de sacrificiu, martiraj, eroism de acest tip și, cum spuneam, la
ideea de vinovăție, de rușine. De ce? Pentru că vinovăția tot așa duce la resentimente. Cine se simte vinovat se autoagresează de la sentimentul de vinovăție. Adesea se ajunge la suicid, de asemenea se ajunge și la sacrificiu, la sacrificarea altora. Se ajunge și la conflicte, la învinovățiri reciproce, da? Deci nu doar că mă simt vinovat, dar pot și învinovăți pe celălalt, spun tu ești de vină și așa mai departe. În momentul când cineva spune tu ești de vină, generează o reacție agresivă în celălalt care va replica și se ceartă ca doi copii de grădiniță, tu ești de vină, ba tu, ba tu, și tot așa vedem astfel de situații în viața cotidiană a adulților de nenumărate ori. De toate acestea vor dispărea în momentul când oamenii vor, prin educație, vor conștientiza că aceste lucruri nu doar că nu își au niciun rost, ci sunt profund nocive. Și sentimentul de rușine, la fel, rușinea ce face? Ea doar te face sclavul dorințelor celuilalt, te face să te porți doar așa cum vrea celălalt. Dacă e rușine să faci un anumit lucru, tu nu-l vei mai face. De ce? Pentru că nu vor ceilalți, pentru că te faci de rușine în fața celorlalți. Și în felul ăsta îți înăbușești ideile proprii, creativitatea, personalitatea și vei fi un yes man, un om care se conduce doar după ce spun ceilalți că e bine să facă. Și nu vei mai avea propriile idei personale și propria conduită de sine stătătoare, autonomă, independentă. Vei fi un sclav psihologic al dorințelor și al modelelor care sunt impuse din jur. De asemenea, educația va valoriza maximal atât individul cât și lumea întreagă. Oamenii vor fi priviți ca cetățeni ai lumii, pentru că noi din ce în ce mai mult, după cum se știe, trăim într-o lume globalizată, într-un fel de sat global. Fiecare om va conștientiza că are o putere maximală asupra oricărui alt om și asupra lumii. Ați văzut? Acum prin mass media se popularizează foarte mult atât evenimentele negative cât și cele pozitive, poate din păcate mai puțin cele pozitive. Dar de exemplu dacă este un atentat terorist, ați văzut că efectele acelui atentat din păcate se amplifică prin mediatizare, pentru că asta e și scopul teroriștilor. Ei fac un act care generează teroare nu numai acolo, în locul unde s-a desfășurat, ci prin mediatizarea mondială. Se ajunge la o teroare globală, cum s-a întâmplat în 11 septembrie 2001, de exemplu, și în alte atentate care au urmat, care au fost puternic mediatizate. Dar, de asemenea, când cineva face o faptă bună, salvează pe cineva dintr-un dezastru și așa mai departe, la fel este mediatizat și devine un subiect mondial de presă și influențează de data aceasta pozitiv starea de spirit a oamenilor. Deci fiecare om va conștientiza că el poate deveni un fel de actor global, așa cum sunt liderii mondiali, da, președinții Americii, ai Rusiei, ai statelor puternice europene, Chinei, Japoniei, deci conducătorii acestor state asiatice, europene, americane, cele mai puternice, ei sunt lideri globali, dar tot la fel de lideri sau influenceri, să zicem, globali, vor fi priviți și oamenii obișnuiți, care în orice moment pot deveni astfel de influențatori ai întregii lumi prin actele lor pozitive sau negative și bineînțeles că se vor cultiva actele pozitive ca modele de influență pozitivă în lume. Da? Deci omul nu va mai influența doar familia, pe cei din jur, colegii și așa mai departe, va putea influența și oameni aflați la mii de kilometri depărtare cu mare ușurință. Și se va dezvolta astfel un nou tip de etică, o etică globală, în care fiecare om este văzut ca un personaj al lumii, doar nu doar al familiei, al locului de muncă, al orașului sau al locul unde își desfășoară activitatea, ci va fi un personaj mondial, va fi privit la scară mondială. Acțiunile oamenilor se va vedea, se va conștientiza că au o influență posibilă la nivel mult mai larg decât se credea până acum și, bineînțeles,
Această influență va spori în viitor, pentru că la început nu exista această posibilitate, dar ea s-a amplificat și în viitor se va amplifica din ce în ce mai mult. Această potență de a influența la fiecare om, omul obișnuit, să zicem, cum este el numit de obicei, să fie un influencer la nivel larg, chiar global. Și nu în ultimul rând, oamenii viitorului vor renunța la conștiința de sine și de lume limitată la un anumit timp și la un anumit spațiu. Noi acum trăim aici și acum, da? De exemplu, eu mă aflu aici, în Tenerife, pe plajă, și suntem într-o anumită zi dată, da? Mă consider aflându-mă aici și acum, în această zi din august, în Tenerife. E, în viitor, oamenii vor privi altfel lucrurile, vor privi altfel realitatea. Ei nu se vor mai considera prezenți doar aici și acum. Pentru ei, acest aici și acum, care are semnificație pentru noi, va fi doar un moment ca oricare altul din timp. Ei vor putea călători liber mental în diferite locuri și momente din timp pe care le-au trăit în trecut și vor putea anticipa și în liber și vor călători și în locuri și momente din viitor posibile. Deci pentru ei prezentul nu va mai fi un reper și locul în care se află în momentul respectiv nu va mai fi reperul absolut la care se raportează, de la care pleacă orice raportare psihologică. Va fi un moment oarecare și asta va da aripi individului din punct de vedere spiritual, deci el practic nu va mai fi limitat în timp și spațiu. Va putea zbura, între ghilimele, va putea călători mental în orice moment și se va putea simți ca acasă, să zicem, în orice moment din trecut și viitor. Acela va putea fi nu un prezent, ci un moment actual al lui. Nu va transforma trecutul sau viitorul în prezent, ci această delimitare trecut, prezent, viitor va dispărea. Se va raporta la timp doar ca la un parcurs, la un drum pe care poți călători liber în ambele sensuri, mental, bineînțeles, nu fizic. Nu va apărea posibilitatea unei călătorii fizice în timp ce unei călătorii mentale. Și, repet, omul va fi, va putea chiar să se simtă în același timp, în același moment, prezent în mai multe locuri și momente temporale, în mai multe locații spațiale și momente din timp. Sunt o serie de cercetări făcute în cursul operațiilor pe creier sau la anumiți pacienți, la care s-a constatat că există posibilitatea ca un om să trăiască simultan mai multe, în mai multe locuri și în mai multe momente din timp. Deci aceasta este o posibilitate care nu se va mai limita la sfera patologicului, ci se va transforma într-o potență cu valențe creatoare, într-un ceva pozitiv, în ceva normal, sănătos și care va amplifica posibilitățile de acțiune ale individului. Deci noi nu vom mai fi limitați în timp și spațiu de acest aici și acum, de acest prezent continuu în care ne aflăm, ci vom putea călători liber mental în fiecare moment și atunci, dacă noi nu mai știm că suntem practic aici și acum și pentru noi acel aici și acum, între ghilimele, poate fi oricând, atunci nu vom mai fi obsedați nici de trecerea timpului, nici de schimbări, de lucruri rele care se pot întâmpla în timp, inclusiv de moarte. Nu vom mai anticipa viitorul în mod anxios. Nu vom mai avea nici regrete referitoare la trecut, pentru că ne vom putea mișca liber pe această axă a timpului. Nu vom mai avea trecut, prezent și viitor. Totul va fi un continuum pe care vom putea explora liber. Și practic în felul acesta
și ideea de moarte va dispărea. Nu? Pentru că noi putem în fiecare moment să ne întoarcem în timp. Și deși știm că viața noastră este limitată în timp, că avem o naștere și o moarte, acestea nu vor mai însemna nimic. Pentru că nu va mai fi acea curgere psihologică inexorabilă a timpului de la trecut prin prezent spre viitor. Și noi, de putându-ne deplasa în ambele sensuri pe firul acesta al timpului și putând explora liber și potențialitățile viitorului pe care le vom putea anticipa cu mai mare precizie decât acum, bineînțeles, diversele variante posibile ale viitorului, vom avea o mai mare siguranță psihologică, vom fi mai stăpâni pe noi, vom fi niște oameni mult mai puternici din punct de vedere psihologic și vom trece mult mai ușor peste obstacole. Obstacolele, practic, din prezent nu vor mai fi, pentru că nu va mai exista prezent. Deci pentru noi orice obstacol care facem cunoștință pentru prima dată va fi un obstacol ca și cele pe care le-am mai depășit în trecut sau cele pe care le puteam anticipa. Deci pentru noi practic acele obstacole nu vor mai fi ceva nou, ceva amenințător, ceva care poate părea insurmontabil. Repet, pentru că nu vom mai face această diferență între trecut, prezent și viitor, ci vom lua totul așa cum este și vom încerca să rezolvăm fiecare problemă așa cum ne apare în momentul respectiv. Vom putea face corelații între diferite situații. Acum fiind fixați în prezent, nu putem beneficia în totalitate de experiența pe care am acumulat-o în timp. Dar în momentul în care ne vom putea reîntoarce în trecut mental sau ne vom putea situa mental simultan în mai multe momente din timp, vom putea prelucra toate aceste informații și toate aceste experiențe și vom putea rezolva mult mai ușor problemele noi cu care ne confruntăm. Și problemele vechi vor putea deveni din nou de actualitate și le vom putea rezolva, vom putea găsi alte soluții, da? Deci, de exemplu, să zicem că am avut o experiență în trecut, așa cum mă raportez acum la trecut, da, față de prezent, și la momentul respectiv nu am putut găsi o rezolvare. Dar dacă nu voi mai face diferența dintre trecut, prezent și viitor, voi putea găsi mai ușor o rezolvare și la situația din trecut. Bineînțeles că acea situație nu mai poate fi schimbată, dar soluția respectivă pe care o pot găsi va putea fi folosită la o situație nouă. Deci, practic, în loc de trecut, vom avea lucruri pe care nu le mai putem schimba. Și în loc de viitor vom vorbi despre lucruri pe care le putem schimba. Da? Deci așa ne vom raporta, nu ne vom raporta la trecut și la viitor, ci la lucruri finalizate care nu mai pot fi schimbate și la lucruri care pot fi schimbate. Da, și care sunt deschise potențialităților de modificare. Deci trecutul va fi înlocuit cu ceea ce putem ști, dar nu putem schimba, iar viitorul, conceptul de viitor, va fi înlocuit cu ceea ce nu putem ști, în schimb putem modifica. Nu putem ști, dar putem schimba. Da, pentru că noi putem construi. Deci nu va mai fi privit ca un viitor, ci ca niște lucruri încă necunoscute, da, lucruri necunoscute pe care le putem construi, le putem schimba, iar ceea ce astăzi numim trecut vor fi lucrurile care pot fi cunoscute, dar nu pot fi schimbate. Și privind astfel lucrurile vom putea rezolva mult mai eficient problemele complexe și
cu mult mai mare experiență, cu mult mai mare capacitate de a valorifica experiența și cu mult mai mare creativitate descătușată, vom putea construi o societate care va depăși multe din limitele societății prezente și a celor din istorie. Lăsându-vă să reflectați la ceea ce v-am spus și să admirați acest peisaj superb din Tenerife, vă spun la revedere și vă dau întâlnire cu o nouă lecție de psihologie.